Bună, sunt Cristina, sunt alături de Alin de la FC Cioro Gârla. Bună, Alin! Bună, Cristina! Cum ți s-a părut meciul din seara aceasta? Un meci greu, adversarul a venit, au venit pregătiți, au jucat bine la început, dar starea de nervozitate, poate datorată și puțin arbitrajului, a făcut să se joace foarte puțin fotbal. Păcat! Ai avut emoții în această seară? Da, am avut emoții pentru că ne-au lipsit doi jucători foarte importanți, portarul și încă un atacant. Ne pare rău că n-au putut fi și ei alături de noi, dar îi așteptăm să jucăm cât mai bine. Poți să ne spui câteva cuvinte despre prima repriză? Prima repriză a fost una bună, s-a jucat fotbal. De fapt, a fost singura repriză în care s-a jucat fotbal. Adversarul a pus probleme, dar la 2-0 am închis jocul și nu prea au mai pus probleme, n-au mai avut ocazii importante de gol. A doua repriză? A doua repriză nu s-a jucat fotbal deloc. A fost întrerupt meciul din două secunde, foarte multe comentarii, foarte multe proteste la adresa arbitrului. Poate și noi am fost de vină puțin că am fost nervoși, dar nu știu. S-a jucat și tare, într-adevăr. Nu știu ce să spun, nu vreau să comentez despre arbitraj absolut nimic. Cum vă simțiți în acest campionat? Ne simțim bine, din ce în ce mai bine. Am început să legăm victoriile, sperăm să promovăm, să ne batem cu cei mai buni. Ok, îți mulțumesc mult și succes pe viitor. Și eu, o seară bună. Seară bună. Nu uitați să vizitați site-ul oficial ligaprieteniei.com și pagina pe Facebook Liga Prieteniei. O seară bună.